așa, un răspuns general ar fi când te simți poate nemulțumit de viața pe care o ai, poate tu te vezi într-un fel, dar nu reușești să-ți manifesti dorințele, nu reușești să faci ceea ce știi că poți, că ești capabil. Când nu simți că nu ți se aliniază valorile pe care le ai cu ceea ce faci. Când poate te simți foarte mult iritat și poate în conflict cu cei din jur mai mult decât este obișnuit. Când simți poate că te critici constant pe tine sau pe alții, când îți pierzi controlul asupra emoțiilor, când începi să te izolezi, când nu mai găsești bucurie în lucruri care înainte îți plăceau sau îți aduceau bucurie, când nu mai dormi bine dintr-o dată și deja a trecut o perioadă mai lungă de timp, când ai stări emoționale exacerbate, mă apucă plânsul ușor sau sunt mereu iritat, nu mai mi-e foame sau mănânc tot timpul dintr-o dată ca să-mi reglez anxietatea sau stresul. Ce ziceam înainte, când observ o discordanță semnificativă între cum aș vrea să fiu și cum reușesc să fiu și mă deranjează această diferență. Când nu mai am speranță, nu mai găsesc semnificație sau valoare, nimic, când mă simt tot timpul neînțeles, nu reușesc să duc niciun plan la capăt, nu mai am curiozitate. Sunt multe scenarii în care nu mai simți că îți trăiești viața pe care ai putea să o trăiești. Și multă lume așteaptă până în ultimul moment, când este o situație de criză, când deja sunt foarte în depresie sau sunt copleșit de anxietate. Terapia nu este numai pentru criză. Terapia este pentru orice moment în care avem nevoie de încă un punct de sprijin, încă cineva care să ne asculte, cineva care să ne pună întrebări sau să ne împingă sau depinde, fiecare are altă nevoie și altă problemă cu care se luptă. Multora ni se pare terapia ceva grozav, ceva ce un om normal nu are nevoie și e doar pentru cei care au probleme foarte mari, dar lumea noastră s-a schimbat foarte mult. Mulți suntem emigranți, departe de familii, departe de cultura și de lucrurile cu care am fost familiarizați. Societatea e mult mai fragmentată, nu mai există aceeași comunitate de siguranță unde puteam să mergem să vorbim poate cu preotul, poate cu vecinul, poate cu un alt membru al familiei. S-au schimbat foarte multe și atunci în absența acestor puncte de sprijin, terapia oferă o alternativă și nimeni nu trebuie să sufere singur, să-și consume viața practic într-un fel pe care nu și-l doresc.